că e dezastru și asta e, nu trebuie spus mai mult. Dar cum puteți să mai spuneți conștient? El a mai fost de ceva vreme conștient? Nu cred. Tocmai. Un om inconștient poate trăi așa, deci conștient nu mai era. Hai de capul meu. Mi-a spus eu 90 de șobolani, de ce am Da, o să le puneți la punct, sigur. Improvizații și... Da, dar cred că sunteți cu toții conștienți că chiar dacă s-ar întoarce ar fi dezastru în maxim o lună de zile, la fel ar fi. Păi eu ce spun? A, unde l-a zis?